Bună seara! Bună seara tuturor! Bine v-am găsit! Mă auziți? Scrieți acolo un da! Ok. Deci, în regulă, toată lumea? Începem, da? Bun. Hai să vedem ce am eu să vă arăt astăzi. Ei, cam asta este reacția la 99% dintre persoanele care aud de temele pe care noi le dezbatem astăzi, care aud de ghid pentru o nouă eră. Și prima reacție este, ce e asta? Pe bună, o nouă eră, tu ce-i fumat? Adică lumea nu înțelege că ceva s-a schimbat. Și atunci e greu să o iei de la capăt și să încerci să lămurești pe cineva când nu are absolut niciun fel de cunoaștere, niciun fel de inițiere în aceste lucruri. Și asta este una dintre cele mai mari probleme. Noi simțim că ceva s-a schimbat. Simțim că parcă nu mai sunt lucrurile exact așa cum erau înainte. Noi înșine ne-am schimbat. Dar totuși nu putem să punem degetul pe acel ceva care s-a schimbat. Dacă sunteți aici, înseamnă că sunteți dintre puținii din lume, deci nu vorbesc de România. Sunteți puțini cei care rezonați la astfel de informație. Am să vă rog acum să închideți ochii pentru o secundă, două, trei, și să vă stabiliți o intenție. Ce ați vrea să obțineți la sfârșitul cursului? Ce vă așteptați să primiți? Poate claritate, poate răspuns la unele întrebări. Poate vreți să pur și simplu să aflați ceva nou, deci pentru informație. Dar încercați să nu lăsați lucrurile să vină așa de la sine. Stabiliți voi drumul. Stabiliți-vă voi intenția, aruncați buzduganul. Și atunci e foarte posibil să primiți exact ceea ce ați intenționat voi. Pentru mine, intenția a fost, când am început să mă gândesc la webinarul ăsta, am vrut să atrag la cursul ăsta pe toți cei din linia întâi. Iar dacă tu ești acum aici, alături de mine, și vezi informația asta, înseamnă că ești unul dintre cei din linia întâi. Tot timpul am spus că trezirea nu mai este un lux, ci o necesitate și că pământul are nevoie de oameni noi. Ați văzut-o probabil și când și la ceea ce era scris pe site, la cursuri online. Ați văzut frazele astea și pe Facebook, de câte ori postam și promovam webinarul. Dacă voi sunteți aici, sunteți oamenii noi. De voi are nevoie pământul. În schimb, avem un paradox cu care trebuie să lucrăm în situația asta. Trăim într-o realitate pe care nu am experimentat-o încă. Și vă rog să mai ascultați o dată fraza asta. Trăim într-o realitate
pe care nu am experimentat-o încă. Suntem primii care ne-am dat seama că există, că parcă nu mai e ce a fost, că e ceva diferit, că e ceva acolo, dar nu știm noi exact ce. Dacă sunteți aici, aveți o mare misiune. Dacă sunteți aici, aveți de împlinit ceva pe care știați atunci când ați venit aici că vreți să-l faceți. E parte din misiunea voastră pe pământ. Am avut ocazia să particip în ianuarie, la un seminar făcut de Cryon, ținut de Cryon, online. Și el spunea că există 5 lucruri pe care oamenii, cei ca noi, care începem ușor-ușor să ne trezim, pot să-l facă pentru a se antrena în a deveni om nou, al pământului nou. Primul dintre ele este cimentarea noilor credințe. Și aș vrea să vă gândiți așa. Cu toții știm despre gravitație. Și o luăm de bună. Adică știm că există, am experimentat efectele ei. Nimeni vreodată nu își va pune semne de întrebare. Este, nu este, există, nu există. S-au făcut foarte multe invenții care țin cont de gravitație. Gândiți-vă numai la bungee jumping sau n-ai să cazi în sus, te gândești că ai să cazi în jos. Adică e ceva pe care îl luăm, e o credință noastră pe care o luăm exact așa cum este. Faptul că trăim într-o nouă realitate, că există o nouă eră, trebuie să devină pentru noi, ca să putem funcționa în ea, exact asta. Să fie exact ca și gravitația. Ce înseamnă că îți cimentezi noile credințe este că știi ce se întâmplă și de ce se întâmplă. Adică înțelegi procesul, unde am fost, unde suntem și cam unde am dorit să fim. Credința înseamnă să știi în sufletul tău cu adevărat că schimbarea s-a produs. Sunt foarte, foarte mulți oameni care spun, 21 decembrie, dar nu s-a întâmplat nimic, dragă, tu nu vezi, lumea e din ce în ce mai rea, lucrurile se strică din ce în ce mai mult, nu cred că s-a schimbat ceva în bine. Eu nu sunt de părerea asta. Și cursul de astăzi este, de fapt, făcut exact ca să susțină acest prim aspect. Este făcut pentru a vă ajuta să începeți să simțiți cu adevărat că asta este o realitate nouă și că există, că e chiar reală. Iar tot ceea ce faceți, începând de acum încolo, să fie fundamentat pe aceste noi credințe. După ce începeți să credeți cu adevărat, veți contribui voi înșivă la schimbare. Pentru că pentru asta ați venit aici. Pentru asta v-ați născut. Al doilea aspect era să acceptăm schimbările. Și e nevoie de antrenament pentru asta. Pentru că noi ne-am gândit, se vor întâmpla niște lucruri grozave, lumea va deveni mai bună, atmosfera va fi nepoluată, vom trăi împreună cu delfinii și balenele într-o frăție, dar lucrurile nu sunt chiar așa.
Trebuie să înțelegem că noua eră este de fapt o nouă normalitate. Când ne-am integrat adevărul ăsta în sistemul nostru și am ajuns la concluzia că este un adevăr al nostru, pentru că adevărul nu e același pentru toată lumea, înseamnă că deja am făcut un pas uriaș. Trebuie să ieșim din zona aceea de confort, să nu mai facem lucrurile așa cum știam noi că trebuie făcute. Și pentru asta e nevoie să depășim frica, frica aceea primordială de schimbare. Ne este comod așa cum este acum. Vrem ceva mai frumos, vrem ceva mai bine. Dar știți că era o întrebare la un moment dat, de ce aproape 7 miliarde de oameni își doresc cu toții fericire, iubire și totuși nu putem să schimbăm nimic? Este ceva, e un paradox. Și pentru asta am zis că în primul modul să vorbim exact despre lucrul ăsta, despre noua eră. Subiectele le aveți, sunt exact cum sunt scrise și pe site. Și o să începem de la cel care a fost o mare personalitate și care a contribuit enorm la conștientizarea noastră. Cel pe care îl vedeți în imagine este José Arguelles. Este un considerat a fi primul mesager al profețiilor maiașe despre 2012. A fost profesor de teoria artelor, a urmat școlii despre antropologie, a continuat studiile despre nosferă, nu știu dacă ați auzit, totalitatea gândurilor, un fel de egregor, totalitatea gândurilor tuturor oamenilor de pe planeta noastră constituie nosfera. Ei, el a scris o carte pe care o vedeți în imagine, este vorba despre factorul maiaș, care de fapt a atras atenția lumii asupra calendarului și profețiilor maiașe. Ce a făcut omul ăsta, gândiți-vă, în 1987, împreună cu alți câțiva oameni de știință, a reușit să determine prima meditație sincronizată la nivel global. De ce este fantastic? Pentru că, gândiți-vă, era 1987, este perioada pre-internet. Și el a reușit totuși să adune la un loc oameni peste tot în lume care să facă o meditație globală. El a lucrat foarte mult pe baza operei lui Tony Shearer, Cosmologia și profețiile astece, pentru că în cartea pe care o vedeți, Lord of the Dawn, Lordul Amurgului, sunt foarte multe secrete, foarte multe lucruri pe care apoi Arguelles le-a descoperit și la maiași. De ce este importantă munca pe care a făcut-o acest om de știință? Și ce a însemnat momentul 1987? Pe 17 august, de fapt a fost 16-17 august, pentru că din cauza fusului orar din fiecare țară în care s-au făcut acele meditații, 6 din 8 planete au fost perfect aliniate. Și Arguelles a corelat acest eveniment astral cu ceea ce a găsit în profețiile maiașe, dar și cu ceea ce scrisese Tony Shearer despre asteci. Au fost trei idei revoluționare pe care se sprijină toată conștientizarea care există în ziua de astăzi, toate cărțile care au ieșit după perioada 1987 legate de acest subiect. Arguelles spunea că anul 2012 a fost un moment de transformare uriașă a umanității. Convergența armonică
a fost titlul generic care a fost dat acestei extraordinare mișcări corelate cu această aliniere planetară. Ca a doua idee a fost că există anumite cicluri galactice. Mai așa l-au înregistrat și cu siguranță ați aflat despre ele. Eu am să vă spun pe scurt cam despre ce este vorba în continuare. Și care au determinat atât marele ciclu al istoriei de 5125 de ani, dar și ciclul de evoluție de 26.000 de ani. Punctul al treilea era că fiecare persoană, și aici vă rog să fiți atenți pentru că de fapt asta ne privește pe noi în mod direct, fiecare persoană are capacitatea de a se conecta direct cu această energie emanată din centrul galaxiei și care conține puterea de a ne trezi mintea adormită. Convergența armonică a fost un anunț despre sfârșitul timpului așa cum îl știam noi atunci și un fel de pregătire a umanității pentru următorii 25 de ani. Pentru mutarea din ceea ce era atunci realitatea dimensiunea a treia. Și se dorea mutarea într-o dimensiune de nivel 4, care însemna de fapt o modificare profundă a conștiinței. Când am realizat această transformare, am intrat pe o cale nouă de evoluție și mentală și spirituală, în acord cu ciclul natural al Universului, iar unii au denumit această realizare Raiul pe Pământ. Noua eră face referire în mod fundamental la o evoluție în conștiința umană. Ideea este că fiecare dintre noi avem de făcut o alegere. Ori ne agățăm de vechile valori și tipare, ori adoptăm altele noi. Și dacă vă aflați aici, cu siguranță deja ați ales. Ce vedeți acum este o imagine despre o altă carte celebră. Pentru că nu numai maiașii și azteci au avut profeții despre noua eră. El Moria a fost unul dintre întemeietorii teozofiei și al Agni Yoga. Se spune că a ascensionat în 1800. Și pe la sfârșitul anului 1920, el a dictat lui Nicolas Roerich, este un rus care a petrecut foarte mulți ani în Tibet, era pictor, picta foarte frumos, un adevărat renascentist, era un pictor vizionar, a dictat profeții despre noua eră pe care el le-a scris în cartea numită Frunze din grădina lui Moria. Edgar Cayce. Și el a văzut o nouă eră de pace și iluminare. Nu știu dacă ați auzit de Edgar Cayce, era numit și profetul adormit. De meserie era fotograf. Și pur și simplu și-a dat seama că, intrând într-o transă foarte profundă, putea să acceseze anumite zone din inconștient și putea să spună celui care îi punea niște întrebări răspunsul la absolut orice avea nevoie să știe, indiferent dacă era despre trecut sau despre viitor. A fost un profet modern. Și el vedea tot o nouă eră de pace și iluminare. Și vedeți acolo citatul, o nouă eră de ordine urmează să se nască. Se spune că până în anul 2012, el vedea foarte ușor. După anul 2012, se pare că nu mai reușea să intre atât de repede. De ce? Pentru că probabil era exact această transformare energetică, acest shift. În engleză sună foarte bine și descrie atât de multe lucruri. Schimbare în limba noastră e un pic, parcă durează mai mult, dar este chiar un shift. S-a schimbat brusc, o schimbare mai bruscă. Profețiile indienilor Hopi sunt foarte, foarte pline de informații despre această nouă eră. Ei numesc lumea în care suntem noi
a cincea lume. Și spuneau că a patra lume se va termina în curând, va începe cea de-a cincea lume și că bătrânii înțelepți de peste tot știu deja asta. Nu știu dacă ați auzit, dar în 2012, cu puțin timp înainte, prin vară, începuseră să coboare înțelepții bătrânii maiași din vârful munților, care nu coboruseră niciodată până atunci și vorbeau oamenilor despre ceea ce urmează să se întâmple. Mai nou, oameni de știință de peste tot, care au accesat acest subiect din alte puncte de vedere, științifice, au făcut măsurători, au făcut observații și au dat seama că începe o altă eră terestră, e altceva. Cel din imagine este Greg Braden, vedeți cartea lui Timpul Fractal, dar nu numai în această carte, el are foarte multe pe același subiecte. Schimbarea, trecerea de la o eră la alta, de la o eră la alta a umanității. Asta este ceea ce simt chiar și oamenii de știință că se întâmplă acum. Ei bine, perioada dintre 17 august 1987, adică convergența armonică, și 21 decembrie 2012, a fost denumită era nanosecundei. Termenul este al Barbarei Marciniak, care face un fel de channeling pentru o conștiință superioară, să spunem, o conștiință mai înaltă, a pleiadienilor, de 40 de ani. Deci există acum oameni pe planetă care fac, care încearcă să ne trezească spre o nouă realitate, care încearcă să ne anunțe de schimbările care au loc de peste 40 de ani. Ea nu este singura care face lucrul ăsta. Ce este foarte interesant este ceea ce vedeți că scrie pe ecran, că în toată această perioadă o infuzie masivă de energie cosmică a modificat structura realității fizice. Deci structura realității fizice, inclusiv legile fizice, încep să se schimbe. Astfel încât să determine cât mai mulți oameni să se trezească și să se deschidă către adevăruri mai mari referitoare la natura existenței noastre. Ceea ce este cel mai important pentru noi din cursul ăsta este ultima frază. Noi suntem aici ca să integrăm toată energia aceasta. Și sunt lucruri spuse, vedeți, în 2004. Rețineți aceste cuvinte. Dar despre ce energie este vorba, nu? Ca să înțelegem exact, e nevoie să înțelegem întâi niște termeni. Îi trecem doar așa pe scurt în revistă, dar ca să pornim toți de la același numitor comun. Termenul de ciclu precesional înseamnă de fapt o trecere a axei Pământului prin toate cele 12 semne zodiacale. V-am pus acolo în stânga o imagine cu un titirez. Deci exact ca un titirez care nu se rotește exact vertical, ci are o axă pe care se bălângăne, exact așa este și Pământul nostru. Ei, în momentul în care Pământul completează un cerc complet, face un cerc complet trecând prin cele 12 semne zodiacale, înseamnă că s-a încheiat un ciclu precesional. Odată la 25.920 de ani, repet, veți găsi 25.800 și 26.000. Nu vă legați efectiv de cifre. Ce se întâmplă este că odată la 25.920 de ani, axa Pământului se aliniază cu o serie de coasari aflați lângă centrul galaxiei noastre. Iar coasarii ăștia emit niște fascicule de energie electromagnetică scalară înspre polii Pământului. Pe Pământ există o rețea electromagnetică. În engleză le spune ley lines, linii de electromagnetice.
Ei bine, aceste emisii venite de la quasari sunt distribuite de-a lungul liniilor de câmp electromagnetice, precum și în vortexurile de energie electromagnetice ale Pământului. Cum avem noi niște ceacre, la fel are și Pământul niște ceacre. Ei bine, un astfel de fenomen s-a întâmplat de fapt în 21 decembrie 2012. Atunci de fapt a fost vârful, pentru că durează cam 3 zile, deci 20-22 decembrie. Mă auziți? Totul e ok? E liniște acolo. Bun, pe lângă această infuzie de energie, Pământul a primit și încă mai primește și alte emisii electromagnetice. În 1960, un cercetător, Paul Otto Hesse, a descoperit prin intermediul unor instrumente aflate puse pe diversi sateliți artificiali o centură fotonică care încercuiește sistemul Pleiadelor. Este exact la un unghi de 90 de grade. Vedeți în imagine, da? Soarele nostru, cu toate cele 8 sau 9, acum nu mai știu dacă Pluto mai este, nu mai este, orbitează Pleiadele. Soarele central al Pleiadelor este Alcyon. Iar la fiecare 25.860 de ani sau 25.920, da? Traversează această centură fotonică într-o perioadă de 2000 de ani. Ideea este că noi suntem deja în această centură de câțiva zeci de ani. Și asta nu e tot. În galaxia noastră, în Calea Lactee, sistemul nostru solar se află pe un braț aflat cam la 2/3 de centrul galaxiei. Brațul se numește Orion. O mișcare de revoluție a sistemului nostru solar în jurul galaxiei durează aproximativ 227 de milioane de ani. Unii spun 240, iarăși nu vă legați de cifre. Oricum, 216 milioane de ani e dincolo de ceea ce putem noi să ne imaginăm. Ok. O mișcare deci de revoluție care durează 227 de milioane de ani este numită de fapt ciclu galactic. Într-o carte numită Transformări planetare 2012-2030 parcă, este un autor la care eu țin foarte mult pentru că am aflat tare multe de la el. Îl cheamă Sal Rachele. El a identificat o centură fotonică care traversează exact prin mijloc întreaga galaxie. Asta reprezintă zona electromagnetică nulă. Ei bine, aici sunt emise raze gamma și raze X prin gaura neagră din mijlocul Căii Lactee. Traversarea acestor benzi de energie este numit salt galactic. Iar această energie a început să afecteze Pământul de prin 1950. Perioada de vârf, în schimb, și aici aș vrea să fiți atenți, a fost exact finalul lui 2015. Vă amintiți ce vă vorbeam anul trecut de luna septembrie, care s-a prelungit mult în octombrie, când toți am simțit că parcă eram copleșiți, nu mai eram noi. Se întâmplau lucruri asupra cărora nu aveam absolut niciun fel de control. Ideea este că de ce v-am spus toate astea este să aveți o poză mare, să vă ridicați un pic de la nivelul de angajat sau antreprenor care are o treabă în fiecare zi, de părinte care este responsabil față de copii și să vă ridicați cumva, cât să aveți o privire de ansamblu asupra întregului fenomen care se întâmplă acum. Mai ales ca să realizați în ce perioadă ați ales să vă nașteți. Și care credeți că e principala voastră menire aici? Ideea este că atunci când Pământul traversează acest fascicol electromagnetic,
Tot, absolut tot ce înseamnă viață pe planetă și planeta însăși este transformat, este transmutat în dimensiunea următoare, în următoarea octavă, da, a creației lui Dumnezeu. Alinierea precesională din 2012, de fapt, a fost ca un fel de praștie pentru accelerarea evoluției sufletului nostru. Și vedeți aici ce spune bătrânul înțelept Maia Antonio Agiel despre ce înseamnă de fapt acest moment. A fost doar data asta de 21 decembrie, a fost doar un indicator general ce a deschis o întreagă eră, o era speranței, a șansei de a restabili un anumit sens al comunicării, al comunității între noi oamenii și planeta însăși. Ce urmează sunt anii transformării. Și dacă vă aduceți aminte, vă spuneam să fiți atenți acum vreo 3 slide-uri în urmă, că noi suntem aici ca să integrăm toată această energie. Este o energie fantastică acum pe Pământ. E asupra noastră, vine ca un fel de, parcă ne toarnă cu găleata. Deci nu este doar așa, suntem ușor scăldați în lumină, e ceva mai, cum să zic, toarnă cu găleata peste noi, ce să mai. Ok, ei, anii ăștia ai transformării între 2013-2026 includ de fapt o muncă de defragmentare a noastră ca ființe umane, ca ego mai ales, și de reconstrucție. Trecem printr-o transformare adâncă atât a credințelor, cât și a valorilor noastre, la nivel individual și colectiv. Aura ne întreabă ce sunt coasarii. Coasarii sunt un nucleu galactic activ. E o galaxie activă, e îndepărtat și emite enorme cantități de energie. Atâta pot să-ți spun eu acum. Dacă vrei, dă-i un Google ca să afle mai multe. Spuneam deci că în jurul nostru noi vedem tot felul de oameni programați. Majoritatea oamenilor de pe planetă reacționează acum ca simpli roboței, cu creiere spălate. Foarte puțini oameni sunt conștienți, pentru că e greu să înțelegem ce se întâmplă. Ați văzut la început ce încercam eu să vă arăt, care este de fapt reacția oamenilor la subiecte de genul ăsta, ce este real și ce nu este. Ok, noi am fost tot timpul izbiți, învârtiți, loviți, puși la pământ de energiile astea, pentru că nu am vrut să renunțăm de fapt la modelul curent de gândire, la credințele noastre, la judecăți, la etichete. Ne-am luptat, de fapt, cu să păstrăm vechiul eu. Și în momentul în care ne-am luptat, ne-am pus pe călcâie, am afișat o foarte mare rezistență. Și atunci șlefuirea a fost și mai dificilă. Când aproape se încheie un ciclu, se întâmplă și foarte multe evenimente dramatice, atât la nivel individual, cât și colectiv. Tocmai pentru că e nevoie să învățăm anumite lecții. În ciclurile cosmice, în momentul în care un anumit sistem solar se aliniază cu centrul galactic, această aliniere celestă generează schimbări extraordinare în conștiința oamenilor, în conștiința celor care locuiesc pe acea planetă, datorită accelerării energiei. De ce spuneam că umanitatea are nevoie de o nouă poveste? Pentru că e nevoie să spunem mai departe ce înseamnă această eră. E nevoie ca, virgulă, copiii noștri, nepoții noștri să aibă acea platformă
acea trambulină de pe care să pornească și să-și facă misiunea lor proprie. Ne-ar trebui să ne gândim ce ne-am înțeles noi până acum despre Dumnezeu și ce ne-am înțeles despre noi, ca să putem să lucrăm foarte mult cu ceea ce a fost ascuns până acum, cu ceea ce nu am fost învățați în școală și să pornim ca idee de la întrebările fundamentale. Cine sunt eu? Ce caut eu aici? E nevoie să căpătăm un piculeț de claritate în mijlocul întregului haos și al confuziei care ne înconjoară acum. Primul pas ar fi să stăm singuri un pic în liniște și să fim conștienți de noi, să fim prezenți în experiența noastră. De multe ori e o treabă, știu, foarte dificilă, că nu avem timp, e și agitația zilnică, treburile gospodărești și știu. Dar dacă nu ne rezervăm măcar 10 minute să stăm singuri cu noi, nu o să aflăm niciodată cine e acolo înăuntru. Prima întrebare cred că e cea mai importantă. Cine ești tu? Adică dacă nu mai ești domnul profesor, doamna profesoară, nu mai ești doamna doctor, doamna... Cine ești? Dacă nu ești mama lui, soția lui, fiica lui, cine ești? Dacă ți-ai pierdut buletinul, vorba lui Smiley, cine ești tu? Dacă nu mai ești proprietarul afacerii tale, dacă nu mai ai firma ta, dacă nu mai ai casa ta, dacă nu mai ai nimic, cine ești tu? Noi suntem, de fapt, oameni definiți de un ego. Dar dacă vă amintiți ce spunea Pierre Teilhard de Chardin, că noi nu suntem oameni care au o experiență spirituală. Noi suntem spirite ce au o experiență umană. Asta face parte din acea cimentare a credințelor. Asta este una din cele mai importante credințe. Pentru că dacă nu înțelegeți că sunteți niște spirite, că sunteți mult mai mari și mai importanți decât ați crezut că sunteți, nu o să fiți în stare să faceți munca asta pentru care ați venit aici. Vechea energie, în energia asta de dimensiunea a treia, întotdeauna noi eram niște bieți oameni, confruntam cu diverse. Uitați-vă puțin cam cum sunt doinele la noi, cam cum e Miorița, cam cum sunt cântecele alea. Noi suntem români, da? Dar cântecul e dureros. Și noi ne mândream cu asta. Ne mândream pentru că credeam că dacă facem sacrificii și dacă ne zbatem și dacă ne dăm peste cap să obținem ceva în viață, vom fi recompensați. Dacă nu aici, măcar pe lumea ailaltă. Lord Sanat Kumara ne spunea că trebuie să înțelegeți că ați fost de acord și v-ați câștigat de fapt dreptul de a trece prin aceste timpuri incredibile. Și punchline-ul aici este, dar felul în care treceți prin ele depinde în totalitate doar de voi. Asta este ceea ce contează. Opriți-vă un pic, hai să ne oprim la prima propoziție. Trebuie să înțelegeți că ați fost de acord. Da, ați fost de acord să veniți acum aici. V-ați oferit voluntari. Ați ridicat două degete, ați stat la coadă ca să primiți un corp și să veniți aici. Mama Gaia, spiritul planetei noastre, a strigat după ajutor, a fost de acord să treacă într-o altă dimensiune cu toți cei aflați pe planetă, în planetă, deasupra planetei, o să vorbim noi despre asta, să treacă cu tot ce este ea într-o altă dimensiune. Nu s-a mai făcut asta niciodată. Tot universul este cu ochii pe noi. Este pentru prima dată când o planetă translatează dintr-o dimensiune în alta cu noi vii pe ea și capabil să alegem. Dolores Cannon
A plecat dintre noi anul trecut, a fost o mare doamnă, a fost psihoterapeut care s-a specializat în. Cristina Niculescu ne spune că Lord Sanat Kumara este Isus. Da, în unele interpretări. Și Sananda și. Da, cred că ai dreptate. Dolores Cannon spunea că în cele trei valuri de voluntari și Noul Pământ este una dintre cărțile ei, că noi nu doar că am ales să venim aici, în realitatea dimensiunea a treia, dar ca să ne putem încarna pe această planetă, cu toți a trebuit să fim maestri ai manifestării. Și aici este alt aspect care ține de cimentarea credinței. Că suntem maestri, că am venit să transformăm o eră. Nu numai că am ales, dar și suntem în stare. O astfel de muncă titanică, gândiți-vă la magnitudinea acestei transformări. Un astfel de proces nu putea să fie planificat sau, hai să spunem, nu putea să participe un novice la el. Toți maestrii au venit și nu vreau să vă gândiți că este ceva, că e grandomanie să ne numim așa. Nu, fiecare suntem un maestru în sine. Fiecare am venit, poate am făcut lucrul ăsta poate pe mai multe planete. Poate știți ce aveți de făcut. Ideea este că trebuie să ne reamintim. Ușor, ușor intrăm în perioada în care începem să ne amintim cine suntem noi. Ca să ne putem aminti, e nevoie să schimbăm, de fapt, toată ordinea pe care dimensiunea a treia ne-a făcut să credem că o avem în universul ăsta, pe planeta noastră. Noi am crezut, atunci când eram în ego, că suntem vârful. În vârful piramidei ne-am crezut stăpânii lumii, ființele superioare. Ce urmează să se întâmple cu foarte mulți oameni, și probabil ați văzut deja în jur, foarte mulți oameni încep să îndrăgească din ce în ce mai mult animalele, încep să simtă natura, efectiv să comunice cu ea, să aibă o relație mai atot cuprinzătoare cu celelalte ființe care există aici. Asta este conștiința de tip eco, adică suntem parte dintr-un sistem, îl respectăm așa cum este el. Nu suntem mai buni, mai sus, superiori. Ce urmează, în schimb, să se întâmple în dimensiunea a cincea în care intrăm, este să ne dăm seama că suntem, de fapt, la baza piramidei. În ce sens? Că suntem păstrătorii darurilor lui Dumnezeu. Iar lucrul ăsta, dacă cu siguranță l-ați văzut în filme sau l-ați citit în cărți, credința asta există de mii de ani indienii din America, de pildă, sau la tibetani, la popoarele băștinașe din Africa. În dimensiunea a cincea urmează să ne întoarcem la lucrurile care contează cu adevărat. Acum, dacă e așa, 95% dintre oameni petrec 95% din timpul lor pe lucruri care nu contează. Chiar nu contează. Alergăm după lucrurile greșite, după o casă mai mare, o mașină mai mare, încercăm să ne plătim ipotecile, alergăm după funcții mai înalte, după un job mai bun, după o vacanță în Maldive, pentru că vorba aia s-a dus și colegul și vrem și noi. Ce se întâmplă este că sfârșim obosiți, extenuați și suntem goliți de energie, că nu ne mai încărcăm spiritual. Suntem orientați, de fapt, către în afară. Vrem ca ceva din afară să ne facă pe noi fericiți. Casa, mașina, funcția, vacanța. În schimb, dacă ne-am concentrat pe divinitatea din noi, toate ar veni de la sine. În schimb, trebuie să rețineți că a deveni responsabili și conștienți reprezintă primul pas. Există anumite blocaje în calea aceasta a evoluției noastre. Și probabil, după cum
Bine vă gândiți, primul blocaj este egoul. Este un obstacol mental, de fapt, pentru că ne este greu să ieșim din vechile credințe, din condiționări, din programări. Personalitatea noastră, masca, persoana era masca, da? E ceea ce ne facem să ne face să ne simțim separați de întregul care există, de fapt. Egoul nostru, de fapt, nu e rău. Intenția noastră nu va trebui niciodată să fie să-l distrugem. Fără el n-am putea funcționa într-o dimensiune a treia și mai ales atât de polarizată cum este dimensiunea noastră. Avem nevoie de el pentru a stabili niște granițe personale, pentru a avea un anumit simț al sinelui, ca să putem explora lumea asta. În felul ăsta ne formulăm preferințele, așa trăim experiența în fizicalitate. Însă egoul nostru tinde să ne scape de sub control și să preia percepția sufletului. Iar sufletul se identifică aproape total cu acest sine pământesc și uită de intenția sa inițială cu care a venit pe pământ. Uită de scopul, de misiunea sa spirituală. Pentru asta am intenționat să fac cursurile astea, într-o reamintire, ca să spun așa. Cumva ceva din voi va rezona la informația asta și veți vedea lumea altfel, vă veți comporta altfel. Al doilea mare obstacol este frica. Frica înseamnă, de fapt, identificarea cu egoul, care ne-a înclinat foarte mult balanța către lucrurile materiale, pentru că ne oferă un anumit confort. Sunt, în schimb, două aspecte aici. E, în primul rând, frica de schimbare, care intervine în momentul în care nu mai știi ce să crezi, pe cine să mai crezi. Uitați-vă ce abundență de informații este acum în jurul nostru. Și nu ai toate datele că ar fi ceva real. Nu știi cum s-ar putea sfârși acest minunat proces de schimbare. Ți-e frică cum să pășești în ceva ce încă nu ești sigur că există. Și mai este un aspect legat de frica de necunoscut. Asta e asemănătoare cu teama de moarte, despre care o să vorbim cumva într-un modul viitor, pentru că e foarte importantă. Nu știi ce e dincolo și așa că te agăți de ceea ce cunoști, pentru că știi măcar la ce te aștepți, chiar dacă nu ești mulțumit de viața ta, de acest status quo. Un alt mare blocaj sunt problemele emoționale. Știți că cele trei emoții negative de bază sunt teama, mânia și tristețea. Majoritatea oamenilor încă arată cu degetul în exterior, încă se consideră victime ale sistemului, ale circumstanțelor, ale celorlalți oameni. Noi nu am fost învățați să intrăm în interiorul nostru, să ne înțelegem emoțiile, să le acceptăm. Numai după ce înțelegem, acceptăm și ne luăm responsabilitatea asupra lor, putem să le transformăm. Ni s-a spus mereu, trebuie să fii tare, trebuie să fii cu capul pe umeri, trebuie să nu te lași doborât, nu trebuie să ai slăbiciuni emoționale, băieții nu plâng, nu? Trebuie să trecem peste ceea ce am fost învățați. Că de fapt noi am fost învățați să nu ne simțim bine și să fim ok cu asta. Așa că am îngropat adânc în noi niște traume, dureri, frici. Iar în această perioadă, când v-am spus că suntem efectiv scăldați în energiile astea noi, aceste frici sunt forțate, cum ar veni, să iasă la suprafață pentru a fi vindecate. Din cauza asta, atât de mulți oameni spun că se confruntă cu probleme pe care nu le-au avut poate niciodată în viața lor. Toți suntem, știți cum se spune, că o bucată de cărbune, dacă este suficient de răbdătoare, poate să fie șlefuită încât să ajungă un diamant. Cam asta ni s-a întâmplat nouă și încă ni se întâmplă. Și încă ni se va întâmpla o anumită perioadă. Un alt mare blocaj sunt dependențele.
Ei bine, aici nu mă refer doar la dependențele simple de substanțe, de alcool, mâncare, droguri, tutun, sex. Mă refer mai mult la dependențele de proces. Ei bine, în secolul nostru, consumerismul, de exemplu, este un mare drog. Unii oameni merg la shopping de câte ori sunt triști, dezamăgiți, trădați, obosiți și așa mai departe. Pentru că au nevoie să umple un gol pe care nu l-au înțeles. Și nici nu și-au dat voie, de fapt, să-l înțeleagă, să-l exploreze, să-l vindece. Alții își pun tot o dependență, este și a-ți pune toată energia ta în strategii de tot felul, strategii financiare, de creșterea bunăstării materiale, sau în cursuri de leadership, de management, de negociere, cu scopul de manipularea maselor. Gândindu-se în acest fel că ei reușesc să se despartă, să fie un pic diferiți de marea masă, să nu fie parte din gloată. Și asta le dă un sentiment de importanță de sine, de superioritate, și care este de multe ori mascată de o modestie studiată. Alții au nevoie să-și cumpere ultimile gadget-uri la modă. Asta le dă lor sentimentul că sunt cineva, că își permit. Deci au ajuns să se poată respecta pe ei pentru că, uite, pot, își permit. Dependențele, în schimb, împiedică oamenii să înțeleagă etapa în care se află acum planeta și să vadă clar ce se întâmplă acum și ce va urma. Credeți că dependențele sunt chiar așa de necontrolate de sisteme? Există, fără a intra într-o dezbatere despre teorii conspirative, conspiraționale, cum s-ar spune, nu e chiar departe de adevăr. Există ceva adevăr și acolo. Cum depășim, în schimb, aceste blocaje din calea evoluției noastre? Primul lucru pe care îl putem face este să nu intrăm în teamă, mai ales să nu ne judecăm. Gândiți-vă că e nevoie să facem un pas pe care nu l-a făcut nimeni înaintea noastră. Nimeni, la propriu. Suntem linia întâi, cei care se trezesc primii și care înghit efectiv. Eu totdeauna spun că ne considerăm ca o mașinărie, înghițim tot ce este urât, negru, dureros. Transformăm în noi, cum? În momentul în care lucrăm cu propriile noastre temeri, cu propriile noastre traume, le transformăm în noi, le îmbrățișăm, le iubim. Și în felul ăsta, de fapt, le transformăm în câmpul nostru, iar noi suntem interconectați. Și atunci ce facem? Ajutăm, de fapt, planeta. Partea a doua, nu vă judecați, este iarăși foarte importantă. De ce? Pentru că e nevoie de timp ca să învățați să faceți toate astea. E nevoie de timp să căutați în voi, să scoateți la suprafață. E nevoie de timp să acceptați lucrurile. Făcând primii pași, la un moment dat veți ajunge la concluzia: wow, am început să învăț jocul ăsta, că la urmă urme e un fel de joc. Are niște reguli, o să vorbim despre asta în modulele următoare. Și brusc vine ceva, vi se afișează ceva în față, vă iese pur și simplu în cale un eveniment sau un personaj, un, de obicei, un membru al familiei, care brusc v-a schimbat macazul. Ați reintrat în vechile tipare. Cu furie, cu judecată, cu suferință, cu acuze, cu stări de victimizare. Nu vă judecați, e un proces. Dacă voi nu puteți să-l faceți, cine credeți că-l face? Dacă sunteți la un astfel de curs, dacă vă interesează subiectele astea, repet,
Aveți încredere că pentru asta ați venit. E parte din misiunea voastră. Acordați corpului timpul necesar pentru a putea procesa ușor actualizările. Ce înseamnă asta? Foarte mulți dintre voi îmi spun că dorm foarte mult. Și cum să dorm? Adică eu cum să sunt pe calea evoluției dacă eu dorm atât de mult? Că eu știu că cei care sunt evoluați spiritual dorm foarte puțin. Da, e adevărat. Dar pe de altă parte, toată avalanșa asta de energii care se revarsă asupra noastră e nevoie să fie acceptată de trupul nostru, e nevoie să fie integrată, energiile astea e nevoie să fie integrate. Nu putem de pe o zi pe alta să facem schimbarea. Deci acordați-vă timpul necesar, iubiți-vă trupul, lăsați-l să doarmă, lăsați-l să mănânce ce-i place. Foarte mulți dintre voi, dacă nu majoritatea, ați simțit că preferințele culinare vi se schimbă. Toată lumea trece prin asta, dar într-un grad mult mai mic față de cei care într-adevăr au o muncă de transformare de făcut pe planeta asta. Nu vreți să mâncați ceva, trupul vostru nu mai spune că își dorește? Ok, schimbați, fiți flexibili. Examinați în fiecare moment care sunt gândurile voastre. Ăsta este primul pas și e absolută nevoie de el. Nu e nevoie să fiți ca un polițai care una, două, vai, nu trebuia să spun trebuie, că avem niște lucruri fixe care vin tot din energia veche, să știți. Chestia cu trebuie sau, stai că mai era vreo o expresie de asta. A fost o perioadă în care era nevoie să ne agățăm de niște marcări, dintre ăștia, de niște cuvinte pentru a rămâne pe linia noastră, dar acum noi știm mai mult. Ai scăpat acolo un trebuie, nu vă luați gâtul, nu înseamnă că nu ați ajuns la nivelul la care trebuia să fiți. Fiți atenți doar din când în când. Eu am mai dat cred că pe newsletter niște exerciții de genul să vă puneți ceasul, pur și simplu, de 2-3 ori pe zi, puneți-vă telefonul sau ceasul să sune brusc și ca un reminder. Și în momentul ăla gândiți-vă ce anume vă trecea prin cap, la ce vă gândeați. Și o să vedeți că 90% din timp nu vă gândiți la momentul prezent, nu vă gândiți la ce e bine pentru voi, doar evitați ceva, vă îngrijorați de ceva, vă gândiți la ceva ce a fost. Da? Deci doar o supraveghere lejeră. Nu fiți polițaii gândurilor. Abordați fiecare moment, fiecare schimbare cu bucurie. Ei bine, bucuria este de bază. Dacă schimbați ceva cu frustrare, cu părere de rău, cu regret, cu neîncredere, nu se întâmplă nimic. Veți reveni la vechile tipare. Ați făcut ceva doar așa, de dragul de a spune că vă aliniați cu noua energie sau pentru că așa ați citit într-o carte sau v-a spus cineva. Spuneam că ați fost de acord și mai mult decât atât, că v-ați câștigat dreptul de a trece prin aceste timpuri incredibile. În schimb, modul în care o faceți contează extraordinar de mult și trebuie să o faceți în primul și în primul rând cu bucurie și cu iubire de sine. Rezultatul, de fapt, dacă stai să te gândești, va fi același. Fie că îți petreci zilele în bucurie, fie că le petreci copleșit de suferință, cam tot acolo ajungi. Gândurile pe care le aveți, credințele voastre pe care le observați și vi le aduceți la suprafață, sunt de fapt indicii. Asta vă arată de ce anume vă țineți, la ce nu puteți renunța, la ce opuneți rezistență. Și de fapt toate astea sunt în nealiniere cu voi, cu sufletul vostru. Nu sunteți în sincronizare. Și ce se întâmplă este că lumea voastră exterioară reflectă exact ceea ce aveți în interior. Când vă mișcați în schimb în curgere, intrați pe fluxul acela al vieții.
Curgeți ca un râu. Ok, mi s-a închis o ușă, nu dau cu capul acolo că eu vreau să intru pe ușa aia. Schimbăm cursul puțin. Ok, poate se deschide o altă ușă. Aveți flexibilitate. Tot ceea ce este în jurul vostru este o reflectare a credințelor pe care le aveți în voi. O ultimă metodă, să zic așa, ar fi să vă notați gândurile și sentimentele, experiențele pe care le aveți. Ele servesc, de fapt, ca o modalitate de a vă clasifica aceste experiențe. Ca să vedeți, de fapt, temele predominante care pătrund în lumea voastră. Gândiți-vă așa, dacă scrieți în fiecare zi două, trei chestii pe care le-ați remarcat la voi. De pildă, nu-mi place când un om se uită urât sau îmi spune un anumit cuvânt. Sau nu mi-a plăcut să fac următoarea muncă. Sau tot felul de absolut orice observați la voi. În momentul în care vă veți uita în urmă la paginile pe care le-ați completat, o să începe să vă dați seama unde încep programările. Care sunt credințele alea pe care trebuie să le rescrieți? Și tot în felul ăsta puteți, de fapt, aveți posibilitatea ca lucrurile pe care le citiți după ce voi le-ați scris, dar o să le uitați. Revenind la ele, le citiți și începeți să vă dați seama ce s-a schimbat între timp. Vă evaluați într-un fel evoluția. Vedeți că nu o să mai rezonați atât de tare, atât de mult cu ceva ce ați scris poate pe la început în jurnalul vostru. Pentru că între timp s-a schimbat energia în voi, s-au schimbat credințele voastre. Și s-ar putea ca faptul că cineva s-a uitat urât la coadă la nu știu ce, la pește, să nu vi se mai pară atât de deranjant. Cum ați fi scris poate la începutul lunii. E nevoie, în schimb, să scrieți măcar o lună de zile. Nu mult și nu trebuie să fie un chin, dacă aveți chef, dar se petrec lucruri miraculoase în momentul în care citiți efectiv ce ați scris. Ok, foarte multă informație. Toată lumea o gură de apă, vă rog. Prima concluzie este că trăim o perioadă unică în istoria Pământului. Unică. Nu s-a mai întâmplat și participă nu numai omenirea, participă toată galaxia noastră, participă toate entitățile de lumină. O să vă spun, avem și mai mult ajutor în perioada asta. O să dezvolt puțin mai târziu. Concluzia a doua este că am ales de bună voie să venim aici. Nu suntem niște victime. Este normal să trecem prin cele mai mari transformări noi. E normal ca noi să, aș fi spus, suferim, dar de fapt, dacă înțelegem ce ni se întâmplă, nu este o suferință. Este un mod de a curăța. Și în momentul în care cureți în tine, cureți în câmpurile tale, în câmpurile din jurul tău, cureți în tot câmpul pământului. Și asta e o muncă sacră. Asta e muncă divină. E parte din misiunea voastră. Ne-am câștigat dreptul de a veni aici. Suntem maestri în arta transformării și ce voiam, Dolores Cannon spune foarte multe, dacă o să aveți o ocazie să o ascultați pe YouTube sau să îi citiți cărțile, sunt absolut fascinante pentru toate lucrurile pe care le scrie acolo și care nu vin tocmai de la oameni, pentru că ce a făcut ea, fiind specialistă în hipnoză, a început să facă regresii. Și oamenii au început să facă regresii nu doar în mica copilărie sau în uter, ci s-au dus puțin mai departe. Acum o viață, acum două vieți sau mai departe.
Și în felul ăsta am reușit să scrie foarte multe cărți despre lucruri pe care noi încă nu le știm sau nu le integrăm total. Ce înseamnă că ne-am câștigat dreptul și că suntem maestri? Am mai făcut asta? Suntem cei mai calificați, să zic așa? Și gândiți-vă numai la cât de puțin sunt în perioada asta. Cu cât vor fi mai mulți, cu atât va fi treaba mai ușoară. Dar voi ați venit aici exact pentru asta. Pentru că știați că o să fie greu, știați că veți fi primii. Și atunci munca primilor, cei din linia întâi întotdeauna, au cea mai multă treabă de făcut. Ne-am oferit voluntari pentru a ajuta pe mama Gaia. Maestrii din tot universul au venit în momentul în care s-a lansat această chemare. Nu numai pentru că din simțul datoriei, ci din faptul că e atât de incitantă schimbarea asta. E un experiment și noi sperăm din tot sufletul să iasă bine, pentru că așa ne asigură toți cei care sunt în jurul nostru. Concluzia generală este că felul în care trecem prin aceste timpuri depinde în totalitate de noi, numai de noi. Și ce înseamnă că depinde de noi? Putem să luăm calea ușoară, adică prin iubire de sine, prin bucurie, prin înțelegerea situației, prin acceptarea lucrurilor, prin cimentarea acelor credințe că da, trăim într-o nouă energie, lucrurile se vor desfășura altfel. Sau putem să trecem într-un mod dur, cu suferință, cu ură, cu neînțelegerea a ceea ce se întâmplă de fapt. Și asta nu va fi foarte frumos pentru noi, foarte bine. Conștienți și responsabili, da? Ăsta este primul pas. Iar tot modulul ăsta 1, știu că a fost un piculeț cam mult și cam multe informații. În schimb, primul și al doilea modul vor fi un piculeț așa mai tehnice. E nevoie de o anumită bază comună. Poate că unii dintre voi știați aproape tot ce am spus eu acum, dar unii nu știau. Și atunci e nevoie să ajungem pe o bază comună de pe care să pornim mai departe. Ok, deci cam asta ar fi ce am avut eu să vă spun. Amintește-ți cine ești, da? Și asumă-ți misiunea. Cum vi s-a părut? Care e starea generală? Ne-am prelungit un piculeț pentru că a fost și momentul ăla de la început. Sper că de acum încolo să ne ținem exact de ora de curs și jumătatea de oră de întrebări și așa mai departe. Cred că toți am mai citit câte ceva, măcar din curiozitate. Da, exact. Și de ce crezi că unii oameni nu au deloc curiozitatea asta și voi o aveți? Mulțumesc și eu, Antonina, că ați avut răbdare. Așa. Nu, nu le pasă. Nu e vorba că nu le pasă, Aura. Fiecare venim aici cu o anumită misiune sau cu o anumită intenție. Gândiți-vă că Pământul până acum a fost un loc de joacă pentru conștiințe de orice fel de nivel. Sunt oameni foarte la un nivel de conștiință foarte jos. Ei au venit să se joace aici și să învețe lecțiile lor, care poate sunt, lecțiile lor vin de la un nivel de conștiință jos. Sunt alții ca voi care au venit să învețe despre alte lucruri. Și atunci, diferența asta de nivel de conștiință creează conflicte. Până acum am fost antrenați în ele, credeam că trebuie să-i aducem pe toți pe calea cea bună. Dar nu vă... Ăsta e un aspect important. Vă rog din suflet, nu vă lansați în cruciade.
Nu începeți să spuneți tuturor despre ce se întâmplă, uite în ce ieră stăm noi, ce vine, iar eu sunt un maestru. Sunt sigură că nu o să spuneți asta pentru că sunteți cu adevărat maestri, dar a fost poate o exagerare, dar nu spuneți atât de larg, pentru că nu toți oamenii înțeleg. Așteptați să fiți întrebați. Așteptați să se vadă pe chipul vostru că radiați, că sunteți liniștiți, că vă este bine, că sunteți fericiți, mulțumiți, chiar dacă în jurul vostru lumea se dărâmă. Și atunci cu siguranță vor veni ei la voi și vă vor spune, cum faci asta? Văd că n-ai nicio problemă, ce pastile iei? Și atunci o să puteți să le spuneți. Uite, eu am un alt fel de a gândi. Am început și eu ca tine, mi-am pus întrebări, am citit o carte, am văzut la un curs. Atunci le spuneți. Hai să vedem că avem tare multe întrebări, sau mă rog, toată lumea scrie aici. Așa, e important să avem informațiile. Sananda, așa. Sananda este, nu este Iisus, este supra-sufletul lui Iisus, să spunem. Noi toți venim aici ca doar o bucățică din ceea ce suntem noi cu adevărat. Este doar un aspect al nostru. Și în același timp noi putem să fim în mai multe locuri deodată. Cel puțin în 6 locuri. Și în momentul în care noi suntem împărțiți, nu vine toată energia cu noi. Dar noi, cei de acolo, cei întregi, cei adevărați, avem un alt nume, să spunem, energetic, pentru că nu ne numește nimeni acolo după nume. Avem o anumită energie, o anumită frecvență noastră, unică, unică în tot universul. Și suntem recunoscuți după acea frecvență. Ei, Sananda este acea vibrație, acel model vibrațional după care cei care fac channeling sau îl identifică pe Isus sau cel care a fost într-un aspect al lui Isus. Așa. Că începem să înțelegem cine suntem și de ce. Exact. Primul pas este ăsta, să ne lăsăm pur și simplu convinși că într-adevăr se întâmplă ceva. În momentul în care trăim în lumea asta, în care 90 și, aș spune 5%, dar nu am exact un procent dintre oameni, 95% dintre oameni nu știu ce se întâmplă, nu au idee ce se întâmplă, nu au nici măcar curiozitatea, cum spuneați voi, să se intereseze despre lucrurile astea, e greu să rămâi maestru, să rămâi în integritatea ta. Mă simt mai liniștită? Asta e! Bravo, Elena! Mulțumesc mult! Aici vreau să ajung. Dacă informația asta este menită să vă aducă o liniște și să înțelegeți că nu e nimic în neregulă cu voi, nu sunteți nici... sunteți doar altfel. Și sunteți semințe stelare. Nu prea sunteți legați de energia pământului ăsta. O să discutăm mai multe. Că toate schimbările ce s-au produs în viața mea. Așa. Doar de aceste informații. Pentru că ai așa o mare misiune, Cristina, și tu poți să influențezi atât de mult oamenii prin ceea ce faci. Mulțumesc mult, Carmen! Așa, ia să vedem. Vom afla și modalități practice de a lucra cu clienții noștri, spre exemplu, cum îi putem ajuta de la alt nivel decât cel obișnuit, gen faci terapie 15 ani, să fii puțin mai bine. Lucrez cu destul de multe persoane care vin din terapie după 2-3 ani. Și în momentul în care pui situația altfel, li se schimbă percepția și încep să judece altfel lucrurile și să se privească pe ei înșiși altfel. Nu ca fiind tarați, nu ca fiind cu probleme psihice sau așa mai departe. Încep să înțeleagă de fapt ce li se întâmplă.
Modalități practice vom face categoric. Eu aveam sincer pregătit și ceva pentru seara asta, dar deja este mult prea târziu. Modalități practice vom avea la fiecare webinar. Dar partea asta de istoric, să zic așa, nu aveam cum să vă spun într-o formă mai scurtă. Și așa eu cred că puteam să le leg oarecum mai bine. Îmi închipui că deja voi aveți mulți informații de genul ăsta. Am vrut doar să știți ce înseamnă Salt Galactic, ce înseamnă era asta de transformare, cum s-a ajuns ca oamenii să creadă în lucrurile astea, să existe această mișcare în masă. Uitați-vă numai la câte cărți sunt în jurul nostru, câte cursuri de dezvoltare personală, de spiritualitate. Vă mulțumesc din suflet. O noapte bună!